apărător neînfricat al credinței și patriei străbune, mare tintor de lăcașuri sfinte, Ștefane voievod, roagă pe Hristos Dumnezeu să ne izbăvească de nevoi și de necazuri. Cu nevoință bună te-ai nevoit, întâiule mucenice al lui Hristos și apostole, și păgânătatea tiranilor ai pădit, căci fiind ucis cu pietre de mâinile celor fără de lege, din dreapta de sus ai luat cu luna și către Dumnezeu ai glăsuit.